Короче, noroc. Eu zilele astea am aflat că mulți nu știu cum să intre pe canalul lor de YouTube. Ia să vă arăt azi cum trebuie să intrați. Dar asta e foarte ușor. Trebuie să apăsați aici la imagine. Dacă nu aveți imagine, prost apăsați. Apăsați pe studiul de creație. Am ușor. Și aici sub imagine, sub numele vostru, apare și afișează canalul. Apeși pe afișează canalul. Așa că poftim. Este canalul meu. Eu că deja am o vizionare. Nu m-am pus video și nu m-am o vizionare. Aici nu vizionare. Eu că poftim canalul meu. Foarte interesante videourile astea. Că mai ales astea vă rog să vă uitați. Văd că numai unul s-a uitat aici. Nu știu cine. 3 vizionări. Aici de-am la ce m-am abonat eu. Dacă dreptul ne-a făcut pagina de YouTube ieri. Și până acum nu prea am înțeles cum să... Nu înțelegem cum trebuie făcut. Nu-mi dă de voie ca un fel. Și ieri seara ne-a făcut pagina de YouTube. Și am început să-mi dau tot seama cum să fac. Ia că asta vă sfătuiesc să vă uitați mulți. Asta tot interesantă. Mai ales asta. Asta e tădeam. Stați un pic. Am zis că vă rog pe odnoclasnice. Da, să fac asta repede, ca pe nu 6 minutele. Ați vă rog cum sfârșit. Stați. Ia că asta e site-ul meu. Numai că eu în real nu am chiar 17 ani. Sunt mai mic. Stați. Bine. Короче, ce să spun. Am uș. Eu am toate. Apăsați aici pe cadouri. Și apoi, la mine așa nu ne arată. La mine așa e imposibil să faci. La cei care au calculator de masă, uploadând jocherile, asta le arăt aici. Și la mine asta n-a smargă. Cred că la mine compul, la mine laptop. Dar trebuia să faceți așa. Stați. Să faceți așa. Și aici nu ți minte, înainte ne apare altfel. Am o și găsesc. Stați că am făcut resetare la calculator și tot e mai greu. Asta trebuia să faceți așa, nu scopiați. Să faceți așa albastru. Să apăsați pe click stânga, apoi să apăsați pe ultima, ori prin ultima. Și acolo să apară nu știu ce, tralala. Și acolo să apară în unele locuri câte o cheri aveți. Și trebuia să ștergeți, acolo și spuneți, de exemplu, 1 miliard, un quadriliard, ce cifre aveți. Numai că și să vă apară cherurile. Dacă ați faceți restart la pagină, ori să ieșiți să vă dispară cherurile și ați trebuiască să faceți asta iar dacă să trebuiască cherurile astea așa tare. Pot să arăt un mod mai ușor, dar cred că tot mai timp că numai la calculator de masă asta merge. Am să vă arăt un mod mai ușor. Trebuie să intrați pe pagină nouă. Ori de fapt nu numai decât. Ce să știți aici, FE2 s-a scris.
Ori și scrieți și mergeți până la bar aici. Și până aici. Scrieți așa. Scrieți umor negru. Nu ți mi-e precis, dar cred că așa se cheamă. Ia gata. Și aici așa eu... Cum spun? Site. Grup. Trebuie să te abonezi. La mine tot e pe limba română aici. Trebuie să te abonezi și intri în prieteni la tine. Și inviți 30 de prieteni. Și nu știu precis dacă la mine asta nu merge, am încercat. Mai țin numai calculator de masă. Și trebuie să înveți 30 de prieteni. Și după ce înveți, asta apare 35 de ok-uri. Și eu 15. Dar nu știu precis, dar mai timp trebuie să primească invitațiile. Așa că acolo vă mai arăt în cum școală. Știți să umor negru? Scrieți. Toamna. Media mă ating la un loc, nu țin mi precis. Dar mă ating nu trebuie punctul. Scrieți la un loc. Da, eu am spus. Ia gata. Și aici aici tu trebuie să te abonezi. Toți sunt în prieteni, dar trebuie să ai, mă, cred că mai mult de 50 prieteni măcar. Și ori nu este site-ul, nu ți mi precis. Și trebuie să apeși să selectezi toți prietenii care îi ai. Dar cei care sunt deja în grup n-a să dai voie. Toți prietenii care îi ai și trebuie să-i inviți în grupul ăsta toți. Și tot îi spunești. Ok, îi spunești 35, nu 15. Asta e cam tot truc care am vrut să vă arăt eu la odnoclasnice. El e foarte interesant. Și mai este așa un truc, dar la mine nu știu ce nu vine codul pe telefon. Am să vă arăt. În caz trebuie să apăsați pe cumpăr ok-uri. Haide băi. Și aici trebuie să apeși pe finisat am auzit, dar nu știu ce la mine nu merge. Nu vine nimic, nici ok, nimic. De-aia că eu nu vreau să încerc să fac așa ceva, dar nu mai fac asta, că asta nu e foarte bine. Dacă, de exemplu, aici scriu 7, 9 și scriu așa din cap. Nu știu. Aici trebuie... Corect la mine aici nu e corect. 92 de zi. Dacă vedeți aici am ghicit, dacă aici n-am ghicit. De exemplu, șef cu 5. Vă spun că e cardul din mijloc. Dar eu vă sfătuiesc să nu mă gândiți să nu faceți asta, că e posibil să vă apară probleme să afle că ați luat bani de la cineva de pe card. Ar putea să afle. Și mai bine asta nu faceți. So. Și chiar știu să nu vă dă nimic ați făcut asta. Nici nu trebuie să faceți. Asta e cam tot ce am să vă arăt eu azi. Ei, ce caz. În videoclipul ăsta. Все, пока.